între primele 20 de echipe ale lumii. Există și miza revanșei după acel 2-5 de acasă de acum 11 ani, un scor pe care nu l-am întors la Copenhaga, unde în secundele finale danezii au egalat. Va fi și o întâlnire între Morten Olsen, o reîntâlnire între Morten Olsen și Angel Iordănescu. Să începem cu 11-le României. Sunt Pantilimon, Pap, Raț, Hoban, Chiricheș, Maxim, Enache, Cheșeru, Gardoș, Sânmărtean și Prepeliță. Danezii periculoși, Boilesen a trimis aici pentru Bednar. Bednar, șutul lui Bednar, reține Pantilimon. Doi fotbaliști cu trecut în Premier League. Pantilimon în continuare în campionatul Angliei la Sunderland. Bednar între timp plecat. Nu s-a văzut prea mult până acum în joc Niklas Bednar. Oh, ce intrare urâtă a lui Maxim, aș spune. Maxim, dar întârzie din nou. Cheșeru era de marcat. Îl vedem pe Alex Chipciu. Chipciu trece de Kvist. Chipciu, este pasă corectă. Cheșeru, Cheșeru, gol! Gol în România cu o pasă de geniu a lui Alex Chipciu. Da, precum în meciul cu campioana Danemarcei, Aalborg. Doi stăliști, Chipciu și Cheșeru. Să ne aducem aminte cât de devastatori au fost Chipciu și Cheșeru în acea partidă cu Aalborg. Chipciu a reușit atunci 3 pase de gol, iar Cheșeru a marcat de 3 ori. Ei bine, povestea se repetă cu această pasă pentru Cheșeru. Superbă pasă și finalizare de mare atacant al lui Claudiu Cheșeru. Al doilea gol în națională pentru Claudiu Cheșeru. El marcase primul gol într-o partidă cu Andorra și atunci a deschis scorul. Așa o face și acum. 1-0 pentru România în fața Danemarcei și în sfârșit șansă pentru Iordănescu cu adevărat să-și ia revanșa în fața lui Morten Olsen și a selecționatei daneze. Doi jucători favoriți ai lui Mehmet Stoica, să nu uităm meritele stelistului. Iată-l pe Maxim în poziție corectă. Maxim se duce singur. Maxim! Hei, Maxim! Nici scăriță, nici nimic. Pe lângă poartă a fost. Vorbeam despre inspirația lui Mihai Stoica. El a insistat mult pentru Cheșeru, tot el a insistat și pentru Arlauskis. Nu este deloc tipul cel mai comod, dar acolo unde a jucat și Sânmărtean în prima repriză cu această poziție, Chipciu amintește de începutul carierei sale la FC Brașov. În flancul stâng, în centru, este un jucător cu arie mare. Este Cheșeru! Claudiu Cheșeru! Spuneai de șiretul lui, a prins-o și iată ce minunăție de gol! Ce minunăție de gol al lui Cheșeru! Danezii n-au învățat nimic din pățania celor de la Aalborg. Dacă aveți vreo problemă cu niște danezi, aduceți-l pe Cheșeru. Rezolvă-l situația după ce Aalborg, campioana Danemarcei, a trăit un adevărat coșmar în fața acestui atacant. Acum naționala Danemarcei încasează 2 goluri superbe din partea lui Claudiu Cheșeru. Al 3-lea gol la națională pentru Cheșeru. Golgheterul care poate fi descoperit de România la 27 de ani. Nu mai este un tânăr, dar iată ce gol minunat reușește Claudiu Cheșeru cu acest stâng. Ne-a adus aminte de Gica Hagi. Și ții minte, nu începuse deloc promițător la Steaua, deloc bine. Atunci, la fel, tot Meme a fost cel care a sărit să-l ajute, să-l protejeze. Vibe. De el îmi este teamă. Gardoș în fața lui. Lasă Vibe. Vibe în careu. Vibe. Ce pătrundere. Parcă l-am revăzut pe Brian Laudrup. Exact, de la Brian Laudrup mă gândeam și eu. Brian Laudrup care ne-a năucit în meciul de la Copenhaga din 89. El iese, dar haideți să revedem această superbă pătrundere a lui Lasse Vibe. Adi Popa. Prepeliță. Stă până la final Prepeliță și ce joc bun face Prepeliță! Într-o secundă am zis că a rămas Sânmărtean pe teren. Anderson a strigat la jucătorii săi, n-a înțeles cum a putut Prepeliță să treacă de oamenii din fața sa. Da, cred că danezii spun Prepe. Da.